Acum. Da? Da, acum spune, că nu înregistra, nu pornisem înregistrare. Așa, spune, ai găsit-o? N-am auzit ce ai zis, s-a întrerupt. Acum poți să spui că nu pornisem înregistrare, am zis. Ai găsit-o? Ai conectat-o? Mă auzi acum? Da, te-am auzit. Tot timpul te-am auzit. Ce s-a întâmplat? Amalia, mă auzi? Angela, mă auzi? Eu vă aud. Amalia nu ne mai aude. Amalia? Da, să știi că la mine se întrerupe. Nu te Da. aude. Da, mă auzi? Așa, mă auzi întrerupt, totuși? Hai să pun o pauză. Am văzut, în afară de sigilul respectiv care îl are, din spate, fix de la mijlocul coloanei și după ambele șolduri, da, de după rinic, deci după ambele șolduri, are 3 fire karmice care duc în -2. Poți să te uiți un pic la cauza pentru care s-a blocat Păi legătura noastră? Asta e cauza? Asta este cauza, pentru că respectivii demoni nu acceptă desprinderea ei de firele respective. E ca și când este nici nu profită prea mult de ea acum, da? Pentru că e ca și când parcă e în roata șoricelului, dar ea merge și roata nu se mișcă. Ca așa e cu firele astea. Da. Tocmai de aceea este obosită, ostenită, parcă nu înțelege nimic, parcă vede totul în alb și negru, parcă abia mai respiră, e total nefericită, ce să mai... De ce ei sunt cauza? Și ea de asta își făcea drăguța protecție ca să... Da, hai că s-a înțeles. Ei sunt cauza în situația de față și mai este și că aici mai și a fost preoteasă într-un templu. În templul respectiv am văzut cum a făcut un jurământ cu sânge. Și în momentul în care a făcut un jurământ cu sânge de slujire, în momentul ăla e ca și când pe ea s-a pus un sigiliu de apartenență către Hecate. Ce mai așa asta? O zeiță. Da. Așa. Și ca și când din momentul ăla parcă ea a trăit cum ar veni doar pentru zeița respectivă, adică îi percep un aspect sufletesc, un fragment sufletesc foarte important aici. Deci astea două sunt Deliberat. Da. Și cauzele, da. Cele mai profunde. Când a semnat? În ce câta viață este în care a semnat asta? Acum 927 de ani. Observ pe ce teritoriu e? Doar așa. 927 de ani ai zis, da? Da, este într-o zonă, cum ar veni, paralelă cu Egiptul. În depărtare văd o piramidă. Prin zona Egiptului pe acolo. Da. Câtă energie a sufletului are ea acum aici? E discutabil că energia asta a sufletului Bun, dar părți, ai zis că sunt părți serioase de energie răsată acolo. Are foarte multe fragmente sufletești, dar fragmentul ei din acest moment în corpul fizic este de 76%. Bine, înseamnă că dacă le recuperăm pe alea, e mare lucru pentru ea. Restul și le-a mai recuperat.
Hai să vedem, vrea să-ți mai arate ceva? Care e starea ei? Ce se întâmplă? Nu, doar astea două, atât. Le vrea pe astea două. Hai să venim Astea aici, două. da, și să chemăm contractele, Amalia, și să vedem cine se prezintă acum. Repezi și tu în gând, Angela. Nu, iau și aspectul de acolo, nu mă întorc fără aspectul de acolo. Păi poți să iei fără să ardem contractele? Pare așa importante? Okay. Da, bineînțeles. Ok, hai, ia-le. Nu, că știi care e faza? Am observat că se pregătea să se închidă portalul prin care am intrat și de obicei nu miroasea bine când se întâmplă lucrul ăsta, se ascunde. Asta se urmărește. Da. Da, bun. Iale, prin metodele de tine știute. I-am șters inclusiv sângele după templul respectiv. E un templu în aer liber. E un templu de slujire în aer liber. Și să știi că avea viziuni foarte... Asta da, femeie cu viziuni. Puternice, nu? Foarte puternică era. Avea glanda, avea al treilea ochi de deschis? Era deschisă toată, cum ar veni. Era genul, cam cum citim noi prin legendele astea, preoteasa aia care știa tot, temută de tot și toți se duceau la ea pentru cele mai importante sfaturi, dar nu îndrăzneau să se ducă tot timpul la ea, nici măcar regii. Deci, atât de puternic a fost, da. Câte vieți a avut pe pământ ea? Mii. Dar ce origine, ce ADN are? Care e originea ei? Liran predominant. Are și Atlant, are un pic Pleiadian, are un pic Sirusian. Dar acum pe cel Liran îl manifestă. Da. Are și uman, Da. are și reptilian. Ok, am venit aici. Bine, l-ai recuperat? I-am recuperat, i-am șters și amprentele de acolo, da, și spiritul meu i-a băgat fragmentul respectiv într-o bulă protectoare în camera de lucru, ca să putem să ardem contractele întâi. Deși dacă mă întreb pe mine, m-aș duce să-i desfac și chestiile astea, dar nu, nu. În sensul că în momentul în care am făcut camera de lucru, ca să-ți explic cum e, firele respective karmice ies așa, prin camera de lucru. Și se duc la -2, știi? Adică oricât m-am străduit să fac camera de lucru cu spiritul meu, adică spiritul, inclusiv el spune că nu, aici ar trebui să rezolvăm problema înainte de contracte ca să putem să închidem hermetic. Sunt foarte groase. Dar, Amalia, dacă Angela dă comandă cu mintea ei fizică, sufletului și spiritului ei să se dezlege, să-și scoată cordoanele alea de acolo și să-și le retragă și să șteargă urmele în prezența voastră. Trebuie să le înțeleagă, pentru că unul îi aparține ei, unul îi aparține transgeneraționalului matern, unul îi aparține transgeneraționalului patern. Bun, atunci va trebui să citești informațiile de pe cordoane, nu? Ca să înțeleagă. Sau... Trebuie să înțeleagă că și-a asumat toată karma respectivă. Tocmai de aceea e prinsă de ea. Deci adică a promis tuturor că ea va rezolva karma? Așa promitem toți. Așa promitem toți de fiecare generație, da. Dar la ea e ceva de genul, ea știind în energetic puterea care a avut-o și care încă o are. S-a bazat pe ea și de asta a făcut. S-a bazat pe ea și, cum să spun, are și foarte multă compasiune în ea. Și e, cum să spun, e ca și când a bătut pecete, exact așa mi-arată spiritul meu, a bătut pecete pentru fiecare membru al transgeneraționalului în parte, că tot ce n-a rezolvat ei, ea ia asupra ei și rezolvă ea. Tocmai de aceea, cum să spun, cordoanele astea karmice sunt prinse direct în -2.
Pentru că acolo erau ei, mulți membri de acolo și ea s-a dus acolo. Foarte mulți au avut gardieni. Ce au avut? Foarte mulți din transgeneraționalul ei au avut gardieni. Și e ca și când, oricum, cordonul este al gardianului respectiv, nu mai trebuie să stea gardianul lângă ea. El pur și simplu și-a tot ce trebuie și se asigură că ea rezolvă karma de acolo. Ăsta e telefonul fără fir. Okay? Decât că acum a venit Satan și explică situația. Fiind atât de puternică energetic, da? În momentul în care a ajuns aici în fizic, în viața asta, foarte multe dintre karmele respective sunt rezolvate, foarte multe, nu toate, spune. Dar în momentul când a ajuns aici, ea având deschidere, cum îi spune, deschidere nativă către magie, da? Ea are abilitatea de a-și dezvolta foarte repede capacitățile și magia, pur și simplu în viața asta a avut o deschidere, mi-arată ca o petală, ca un bujor care își deschide petalele și pur și simplu cordoanele respective s-a ridicat frecvențial, da? N-a mai fost pe frecvența aceea de supărată, de victimă, de toți sunt vinovații, numai eu sunt aia bună peste tot și e ca și când a stagnat plata karmică. M-am exprimat clar? Eu zic că da. Deci aici trebuie ea să înțeleagă, aici trebuie să facă conștientizarea. Da. Acceptă să-i le... Spiritul ei e cu ea? Este cu ea, da, bineînțeles. Păi. Și este perfect de acord cu ceea ce se spune. Foarte bine. Adică noi în brațe nu zice, vai, a fost înșelată. Nu, spiritul ei spune, da, exact așa s-au întâmplat lucrurile. Și a asumat să facă chestia asta. Și tocmai, da. Bineînțeles că ea și-a asumat, nepăcălită de nimeni, nimic. A văzut, în energetic, a văzut că foarte mulți din familia ei nu au rezolvat chestia asta, a spus, nicio problemă, voi rezolva eu. Da, că s-a bazat pe ea, sigur. Bineînțeles. Tocmai de aceea, ăsta este și momentul pentru care ea nu înaintează deloc. Ăsta e, cum să spun, hamsterul ăla în rotiță, dar merge doar ea, roata nu se învârte. Pentru care e ținută de frâne din spate. Tocmai de aceea și durerea de șolduri, tocmai de aceea și durerea de picioare. La un moment dat ar fi durut-o și mâinile, înțelegi? Pentru că în energetic o văd că e ca și când înnoată în gol și cu mâinile și cu picioarele, știi? Da. Tocmai de asta una dintre motivele pentru care ea nu mai simte bucuria, pentru că merge în gol, înnoată în gol. Și da, și fragmentele sufletești care îi lipsesc. Acceptă, adică acceptă spiritul ei că ea și-a asumat chestia asta și Satan pe partea asta la alta acceptă să îi le desprindă, da, adică spune nu mă opun, le poate desprinde, dar ceva de genul e ca și când se duce în ceea ce n-a apucat să rezolve la transgenerațional ea, se va întoarce înapoi la origine. Unde anume? În transgenerațional, bineînțeles. Se duc înapoi de unde a venit, la ei. Da, corect. Da. Dar spiritul ei spune că cu siguranță mulți din transgeneraționalul ei sunt încarnați, da? Și informația se va transmite. La care Satan a spus ceva de genul, nu mă interesează, dar chestiile astea vreau să le văd rezolvate. Punct. Și inclusiv dă contractul și pe contractul respectiv scrie plată karmică obligatorie, îl dă spiritului ei, acesta îl deschide, spune da, e corect și îl arde și Satan pleacă.
și în momentul ăsta văd că îi se desprind, cum să spun, ca niște ancore din spatele ei. Zici că sunt niște fire din alea de vapor cu care se leagă așa de Da. țărm, de mal. Da, da, da. Ar fi bine să transmit acum informația transgeneraționalului? Nu, o transmitem transmitem atunci. Bine. Acum poți să chem contractele. Hai să chemăm contractele, Angela. Dai comandă tuturor entităților cu care ai semnat contracte de orice fel, scrise, nescrise, în gând, verbal, cu sânge, promisiuni de orice fel, să vină acum în fața noastră cu toate contractele, punctele, punctele, copiile, hologramele. 1, 2, 3. Tu ești stăpâna în câmpul tău, tu decizi ce să se facă. Contracte vin. Iahve și primul am atât. 2. A destructurat, a inactivat foarte multe, spune spiritul ei. A avut capacitatea de a face lucrul ăsta. Inactivându-le, e ca și când s-au evaporat. Nu le-a mai acordat atenție. Iar pe ăsta de la primul om este neiubire de sine și șederea Matrix, care se termină în 2031. Iar la Iahve percep jertfă, rugăciune, plecăciune, oboseală, plâns, tristețe, seriozitate, inadaptabilitate, excludere, amăgeală, separare, indecizie. Da. Să destructureze și ritualurile de botez, de cununie, de orice, de oricând, oriunde a avut loc acestea în defavoarea ei. Astfel încât să-și ia toată energia de acolo, să șteargă urmele, acum pentru totdeauna. Da? Ok. Da, ok, s-a făcut lucrul ăsta, la care spiritul meu m-a oprit și a zis stop. Pleacă Iahve, pleacă primul om și spiritul meu o cheamă pe Hecate. Văd că Tu o cunoșteai, mai întâlnit-o, Amalia, pe Hecate? Da. Ce s-a ocupat? Cu mai multe. E ca Lilith? În genul lui Lilith? Ceva de genul. Ok. Ceva de genul. Cum să spun, ceva de genul. Stai că văd că vine foarte greu și de la foarte mare îndepărtare. Vine Agale. A avut treabă. A fost ocupată, spune. Nu-i place când e chemată. Cu ce a fost ocupată? Vrea să știe Angela de ce a venit așa Agale. Cu ce a fost ocupată? Vrei să știi tu, nu vrea să știe Angela. Angela eu sunt împuternicită de către Angela să pun orice întrebare. De ce a venit așa Agale? Nu este cazul să o superi. Spune că te obligă să-i acorzi respect. Nu supăr, sunt și eu curioasă, ca orice pământean, să ne înțeleagă și ea pe noi, că și noi o înțelegem pe ea. Spune că dacă ești împuternicită de către Angela, trebuie să pui întrebări strict pentru Angela. Bine, Angela, poți să o întrebi tu în gând. De ce a venit așa Agale? Dar eu nu vreau să fiu nerespectoasă. Nu vrei să-i pui această întrebare respectoasă? Bine, atunci îmi retrag cuvintele dacă nici nu mă împuternicezi, nici nu vrei să o deranjezi. Nu, ai niște curiozități aparte și e foarte ocupată ca să-ți acorde atenție, dar ești renumită că de cele mai multe ori întreci măsura și te sfătuiește să te oprești, mai ales la frecvența la care ai ajuns, mai ales că ea este genul de care nu prea se aude și face foarte multe. Și una din chestiile pe care nu le suportă, în special la umani, ca și la
rasele regresive, spune ea, este lipsa de respect. Și spiritul meu intervine și spiritul tău, am văzut că s-a băgat în fața ta. Spiritul meu intervine și îi spune că este cazul să se retragă jurământul care l-a făcut prin sacrificiu de sânge. Așa o doamnă a cerut să se facă sacrificiu de sânge? Da. Întrebam și eu așa. Nu, spune că înțelegerea a fost greșită. Nu a cerut, s-a arătat lucrul ăsta și a fost interpretat greșit. Pe ea o mulțumea faptul că era adepta ei printre primii. Ea n-a cerut și sunt foarte puține entități care cer sacrificii de sânge. Nici măcar demonii toți nu cer sacrificii de sânge, dar suntem prea tâmpiți și prea aroganți ca să credem chestia asta. Și sunt prea șmecheri și acceptă. Da? Asta o interpretăm noi. Da. În momentul în care îi desface sigiliu, îi percep, cum să spun, la picioare. Are ceva la picioare, ca un fel de nisip în loc de oase. La șolduri, la picioare. S-a făcut, a zis. A crăpat sigiliu și i-a spus spiritului meu să-l ia și să-l destructureze și și-a plecat. Spor la treabă, doamnă. Așa, mai departe. Ce mai avem de făcut? Totul îi desface. A așezat-o pe un pat, are picioarele foarte fragile după ce a desfăcut sigiliul ăsta. Îi mai scoate un implant de la inimă, este dezactivat, dar totodată o împiedică foarte mult în circulația sângelui. Atât cea eterică cât și cea fizică. Asta îmi vine să spun că îi provoacă tensiune, îi provoacă presiune, îi provoacă amețeală câteodată. Bufeuri, îmi vine să zic că îi provoacă câteodată, la cum îmi arată aici. Îi șterge amprenta de la ceafă. Dar nu e amprentă, e holograma asta. Ok. Holograma asta îi împiedica foarte mult împământarea, nu o simțea până în cap. Când o făcea, o simțea fix până în zona plexului solar, puțin mai jos, dar vag. E ca și când energia asta a pământului, magnetismul pământului, nu o simțea prin interior, o simțeam mai degrabă pe exterior. Da. Și avea senzația că o face în mod corect. Da, da, da. Uite, prin mâini o simțea mai bine când o făcea. Dezechilibru chakra gâtului. Îi scoate o larvă astrală din meridianul bilei. Două avorturi, o scordoană la două avorturi îi scoate și scoate foarte multe emoții de umilință, de rușine, de vinovăție, de tristețe. Nu-i aparțin toate, deci îs preluate majoritatea dintre ele. Îi mai scoate de la ochiul drept, îi scoate ca două semințe de mac.
aia îi blura imaginea câteodată. O făcea să vadă în ceață. Da. Și mai scoate o larvă astrală din urechea dreaptă. La fel, îmi vine să spun că e provocație uit câteodată, nu tot timpul. Mâncărime îi mai provoca câteodată. Și o împiedica să discute cu spiritul. De la stomac îi scoate ca un fel de energie, dar nu este foarte mare, e cam cât 2 boabe de mazăre, așa, în dreapta și în stânga stomacului, de energie în formă de bile, am spus, neagră. Da. E ca și când a identificat cauza, i s-a distras atenția ca să o elimine, dar le-am prejmuit, cum ar veni, le-a strâns. Le-a avut în vedere, îmi spune. Dezechilibru chakra sacrală, iar văd chakra rădăcină, iar văd dezechilibru. Asta cu rădăcina îmi vine să zic. E și puțin împrăștiată, e decolorată. E mai degrabă vișine decât roz. Decât roșie. Roșie diminuată. Da. Nu și-a folosit-o, nu s-a putut. N-a alimentat-o. Da, n-a alimentat-o. S-a învârtit în gol, spune spiritul ei. Ia vezi nervul vag. Da, ea a fost comprimat. Da. Da. Și de la rinichi îi scoate foarte multă nemulțumire, tristețe, plictiseală îi scoate de la ficat și de la rinichiul drept. Da, e de reconstruit aici la picioare. Nu mai mi-arată nimic. Da. Tensiunea, stai să văd unde era. Hipertensiunea. Am spus, este de la implantul care l-a avut în inimă. Artrită, dureri de bazin, avea, ai zis. Da, restul mai încolo. Bun, hai să facem și să curățăm liniile de potențial de suferință. Păi nemulțumirea are una singură și nu e neagră, e mai degrabă un gri. Bun. Curăță, destructurează și îți proiectezi acum, Angela, tot ceea ce îți dorești tu să realizezi în prezent și în viitor, referitor la sănătate, relațional, financiar, activitățile tale, pasiunile, lucruri cu energia, tot ce îți dorești să realizezi, rogi spiritul tău să colaborați și să pui în practică, să-ți proiectezi acum tot ceea ce e corect și sănătos și plăcut pentru tine de acum încolo. Între timp o deconectăm de la egregoare, conștiințe colective, astrale inferioare, entități și câmpurile lor, ca și frecvențele lor. Și de la inconștientul colectiv, da? Da. Și egregoarele la care ea se conectează. Să te uiți, te rog frumos acum, Amalia, egregorul referitor la... L-am văzut. Ăla, da. Da, l-am de văzut. care am vorbit. Cum este? Nu l-aș încadra la un egregor, hai să-l numim rău, nu l-aș încadra la un egregor rău, în schimb percep că sunt anumite persoane care e, cum să spun, hai să zic,
oarecum are negativitate și îl interferează. Și văd că la un moment dat egregorul respectiv exclude persoanele astea. Bun. Reușește să facă o selecție, să-și oprească ce... Da, pentru că sunt puține persoane care... bine, nu o fac, persoanele respective nu o fac intenționat. Da, doar că nu sunt pe frecvența grupului respectiv. Corect. Dar nu, e ok. E ok grupul, da? Foarte bine, are idei sănătoase și mie mi s-a părut. Așa, acum de ce să mai deconectăm? Ia să vedem. Restul sunt puncte de altceva. Hai să chemăm persoanele și odată cu ele să ne uităm și la celelalte. Deci vrea să știe așa, cine sunt și ce rol au în viața ei membrii familiei. Tatăl decedat de peste 30 de ani. Mama trăiește, fratele trăiește, soțul trăiește, fiica și nepoțica care trăiesc. Îs completare, fac parte din familia de, hai să zicem, de suflete, dacă pot să o numesc așa, în cazul ăsta. Nu percep, cum să spun, parcă toți sunt plictisiți de viață, dar ea mai rău ca toți, înțelegi? Poate tocmai din cauza că aveau cordoanele alea încărcate de pe transgenerațional. Bineînțeles, da. Și-au prevăzut, adică percep și ei încărcătura asta. Au perceput-o, o percep și, cum să spun, nu e per total, mi se pare, cum au venit aici la cordoane, sunt strategic așezați. Adică nu-i percep nici certăreți, nu-i percep nici foarte dușmănoși. Și de ce spun lucrul ăsta? Îmi dă senzația că par indiferenți. Da? Și persoanele indiferente de cele mai multe ori se confundă cu astea dușmănoase, dacă pot să mă exprim așa, dar nu e total diferență. Deci nu sunt dușmănoși, par indiferenți, dar toți sunt cu fața la ea. Asta îmi dă senzația că are susținere sau a avut susținere din partea lor, are susținere din partea lor, cel puțin energetic, sunt acolo strategic să o susțină. Da, ăsta e, cum să spun, în energetic, prea multă indiferență nu e ok. Hai să le trimitem informații pe cordon, ca să îi trezim un pic, să-i zdruncinăm ușurel așa. Da, sunt treziți. Da? Da, cei persoanele în viață, să le spunem așa, sunt treziți. Au preluat de la ea, adică nu mă uit... Sunt în colaborare, da? Da, mă uit, cam toți au sămânță de liran pe acolo. Și să-și amintească de spiritul lor, să-și amintească de capacitățile sufletului, a memoriilor lor, să-și le adună, să-și le recupereze energii, lipsă, amintiri, să ierte, să accepte, să elibereze, să ia viața mai în glumă, mai cu bucurie, să mai detașați ca să-și rezolve, că mai repede rezolvăm problemele cu detașare decât cu încordare. Na. Și tot ce mai au nevoie să înțeleagă acum și să comunice cu spiritul lor absolut neapărat, pentru că doar în interiorul lor își pot recupera, își pot regăsi, stând cu atenția în interiorul lor, își pot rezolva absolut toate temele pe care le au, colaborând cu sufletul și cu spiritul. Bun, tatăl decedat, e ceva de semnalat aici? E bine? Nu. Încarnat. Da, e încarnat tatăl. Acum mă uitam că spiritul ei a curățat foarte bine cordoanele și am perceput că le-a deschis ecran și le-a dat informația și le-a arătat-o. Și am perceput cum la un moment dat pe ecranul respectiv le-a transmis telepatic, nu mi-arată ce le-a transmis spiritul ei telepatic, dar pe foarte mulți dintre ei am văzut că își pun mâna dreaptă pe inimă și își fac iertările.
Foarte bine, asta era nevoie, foarte bine. Foarte bine, de asta aveau nevoie, ca să nu mai fie așa de stat, înțelegi? Foarte bine. Și acum taie cordoanele. Să taie cordoanele și să ne răspundă spiritul ei sau al tău sau al meu la întrebarea ei de acum, care zice așa: ce ar trebui să facem ca la plecarea de aici să nu uităm cine suntem și să facem cea mai bună alegere? Să stai prea bine cu atenția pe tine. Să fii prea conștient. Stând cu atenția pe tine, asta înseamnă că poți să-ți manevrezi inclusiv visele. În momentul în care vei stăpâni visul perfect și vei fi conștient că visezi și vei schimba conștient starea și ceea ce faci în vis, în momentul ăla vei stăpâni foarte bine chestia asta. Până atunci, spiritul meu a început să râdă, spiritul tău e ceva de genul... Hai terminați cu prostiile? Și spiritul ei e ceva de genul, ok, e o simplă întrebare, am răspuns. Bun, mai are una, la fel de importantă. Ce este de preferat, incinerarea sau îngroparea? Hai să zicem în cazul ei, că nu putem să dăm la general, să dăm... Îngroparea. În cazul ei, îngroparea? În cazul ei, îngroparea, da, pentru că prin incinerare, energetic, prin incinerare, sunt foarte mulți care după ce mor, da, spiritul meu a făcut ceva de genul bla, bla, bla. Sunt foarte mulți care noi aici, nu mai venim, nu mai ne întoarcem, nu știu ce, și sunt foarte mulți care în momentul când ajung pe partea cealaltă, da, pentru că noi nu deținem și nici nu o să ni se dea toate informațiile, să le dăm așa pe tavă tuturor, în momentul când ajung acolo, majoritatea, nu toți sunt atât de păcăliți pe cât credem noi. Majoritatea de bunăvoie aleg să se întoarcă înapoi. În momentul în care... Maria, nu aleg din inconștiență? Adică din lipsă de conștientizare să se întoarcă înapoi? Nu. Sunt puțini care aleg în cunoștință de cauză. Nu. Ok, hai, zi tu. Zice că nu. Eu zic ce aud. Da, foarte bine. În momentul când vin aici, e ca și când li se șterge matricea odată cu incinerarea corpului fizic. În energetic e ca și când li se șterge matrița și durează până când li se face un alt corp fizic, înțelegi? În cazul în care vin înapoi, ei își mai păstrează amprenta vechiului corp. Da. Corp? Corect, da. Și oarecum se aseamănă? Da, cam trebuie să-și poarte cu ei și programele și bolile și memoriile și informațiile toate și toate astea. Da, corect. Și atunci prin incinerare se ard astea din sperietura lor? Prin incinerare, în momentul în care decid să se reîntoarcă, nu li se mai face corpul atât de repede fizic și trebuie să aștepte mai mult mai mult. Dar ea întreabă, ar putea fi și un pic mai sensibil corpul și mai bolnăvicios și mai debil și mai așa, dacă se arde? Bineînțeles că da. Wow, păi ne-ai răsturnat convingerile tu acum. Da. Eu? Mă rog, prin ce ne spui, nu tu personal. Da. Cine a răspuns? Spiritul ei sau care? Spiritul tău. Aoleu! O să ne batem. Eram convinsă. De-abia așteaptă. Eram convinsă. Dragul de el, îl iubesc. Eram convinsă că vreau să mă incinerez. Da. Spune că greșeala ta este că îți iei informația la comun. Și de obicei noi trebuie să luăm ca informație, chiar dacă se dă informație, noi trebuie să luăm fix ce rezonează cu noi. Pentru că, informația este aceeași pentru toată lumea, dar nu toți au deschiderea către acea informație. Și plus de asta zice, hai să fim serioși, că de cele mai multe ori sunt persoane care vor incinerare și tot la pop ajung. Adică familia decide. Păi eu aici vreau să ocolesc ritualurile astea, știi? E ceva de genul, poartă-te frumos cu familia ca să fii sigură unde te duce, știi?
Vai, vai, vai. Deci nu scăpăm de popă, orice metodă am alege. Și oricum... Ba da, se poate. Ba da, se poate scăpa. Adică sunt anumite familii care respectă decizia, decât că pentru unii este ok incinerarea, pentru alții este ok mormântarea. Da, nu mă înjurase destui. Până acum, așa, hai că mi-a venit o întrebare. Am auzit-o și eu la cineva. Sufletul îmbătrânește odată cu corpul fizic? Nu. Cum arată sufletul când omul are 100 de ani? E la Sufletul fel de e vioi, nu e obosit, nu e săturat de experiență. La fel de neschimbat e de tânăr și vioi? Sufletul este neschimbat. În momentul în care, și aici spiritul meu intervine și spune, da, este îndreptățită întrebarea, pentru că în momentul în care eu intru și lucrez pentru o persoană, da, de cele mai multe ori spun, partea subliminală e gârbovită, e supărată, e tristă, dar alea sunt emoțiile. E ca și când partea subliminală se interpune într-un, cum îi spune, într-un personaj ca să-mi arate starea pe care o simte în momentul respectiv. Mai spun câteodată, uite, partea subliminală are măști pe față sau e deformată sau e grasă, dar uite că de fapt ăsta e motivul, este modul părților subliminale de a-mi arăta mie exact care este cauza și cum se simte corpul fizic. Pentru că în foarte multe sesiuni, și o spun fără nicio modestie, din ce am auzit și eu de la fostele mele cliente, foștii mei clienți, se spune, cum să spun, se spun lucruri, dar cei care sunt în fizic, pacienții, nu simt sau nu se regăsesc. Ok, mi-a spus chestia asta, înseamnă că așa a văzut și că așa mai departe. Aici, în schimb, mie mi-arată ca să pot să transmit cam cum se simt părțile lor fizice, să se facă conștientizarea mult mai rapid. Dar sufletul, partea subliminală, este neschimbată. Păi să înțeleg, așa cum pot eu să înțeleg, sufletul îmbracă forma corpului fizic în suferință, cum ar veni. Corect. Corect. Dar ca să-mi arate mie ce are de rezolvat sau ce... Dar sufletul nu suferă pentru chestiile astea, suferă mai mult corpul. Ba da, suferă, sufletul... dar nu suferă transformarea aia de care mă întrebi tu. Nu durerile alea ale corpului și minții. Exact. Corect. E un fel de, cum să spun... Un fel de hologramă, uite, spiritul meu îmi dă un exemplu. E ca și când noi ne așezăm în fața oglinzii, da? Și ne punem o mască care este foarte dureroasă pe față. Înțelegi? Cam asta e. Simți disconfort, dar, cum să spun, simți disconfort când iei masca, sau masca o pun pe față ca să-i arăt lui fimea ce simt eu înăuntru. Știi? Adică se simte disconfort, dar asta nu înseamnă că pe mine masca mă urățește. Eu rămân neschimbată în esența mea, corect. Bun. Deci asta că sufletul îmbătrânește, nu îmbătrânește. Se simte bătrân, dar nu îmbătrânește. Se simte bătrân, dar nu îmbătrânește. Aha. Și apropo, pentru cei care... Nu dau informația asta. Ok. Bine. Hai să vedem ce mai are. Așa. Trebuie să facă împământarea ca să-i purific aspectul sufletesc. Mai avem eu ceva din urmă, dar nu mai. Hai să facem cu ea în continuare. Am tăiat cordoanele. Hai să chemăm spiritul să vedem dacă îl percepe. Angela, te rog să stabilești o conversație cu spiritul tău, să-i spui că îl iubești, că ești recunoscătoare pentru susținere și că dorești de acum încolo să rămâneți permanent în comunicare și să te susțină, să-l auzi, să te audă și așa mai departe. Pentru binele întregului corp al vostru și să te atingă pe undeva, să vedem dacă percepi. El se află în interiorul tău, doar să se manifeste.
să-și facă prezență. Pe față? Pe față? Da, te-a luat în brațe. Foarte bine. Acum conexiunea cu energia pură a Pământului. Angela, îți imaginezi din centrul tălpilor tale, hai să vedem dacă și simți de data asta, în interiorul picioarelor, îți imaginezi două fascicule de lumină care cresc, se adâncesc până în centrul Pământului, unde întâlnesc sfera de energie pură a Pământului, sufletul, spiritul Pământului, cu care te conectezi acum cu iubire și recunoștință, mulțumind Pământului pentru toată susținerea în toate experiențele pe Pământ, pentru energia oferită, magnetismul și tot ceea ce ți-a oferit, hrana. Și te întorci acum, te vizualizezi în această lumină stabilă, puternică, încrezătoare, până în creștetul capului și te umpli de această frecvență în tot corpul tău, în toate celulele tale, până în câmpurile tale. Și din centrul capului tău, un alt fascicul de lumină, rogi spiritul tău cu el să unească, să caute acea frecvență a sursei pe care ai venit și să se unească cu, să te unești de fapt, să te conectezi cu energia pură a sursei și conștiinței universale de unde ai venit pentru prima oară. Să-ți caute matricea originală cu toate valorile, calitățile, talentele tale, capacitățile, puterea de a iubi, libertatea, bucuria, fericirea, liniștea, echilibrul, înțelegerea, armonia cu tine însăți și cu întreg universul. Te întorci în interiorul tău și te conectezi cu restul de energie existent și activezi toate memoriile și puterea inimii. Accepti și integrezi energia masculină cu energia feminină și integrezi cele trei părți, suflet, spirit Este și integrată. Era integrată? Da, este integrată. Și acum au venit, am purificat și aspectul respectiv, s-a integrat și acela și au mai venit încă 3 fragmente și le-a purificat spiritul meu și le-a integrat și pe acelea. Și acum în momentul, văd că da. zi. În momentul în care se conectează cu sursa, Maria, se întâmplă ceva când zic de matricea originală, deci să-și recupereze tot ce are valori, se mai adună ceva de prin univers, ca să nu zic degeaba. Da, cum să nu? Da. Nu te-am întrebat niciodată ce se întâmplă. Da, cum să nu? În etapa asta. Bine. Acum depinde ce își imaginează fiecare că înseamnă matricea respectivă. Matricea respectivă eu le percep ca niște coduri. Ca niște? Ca niște coduri. Da, da. Despre asta e vorba pentru că am auzit și la alte persoane din alte zone și în alte cărți că noi fiecare avem câte un cod individual, fiecare cu care venim și acolo se găsește toată taina, tot secretul nostru, da? Corect, da, perfect adevărat. Și ADN-ul este unic pentru fiecare în parte. Deși noi suntem unici, deși suntem despriși din aceeași sursă, noi suntem unici. Și acum spiritul meu spune exact așa, imaginează-ți un val, imaginează-ți o mare cu valuri și imaginează-ți că din marea respectivă ai văzut câteodată sar foarte multe picături. Asta mă gândeam, da. Sar stropia și stropia conține exact ce conține apa mării. Exact. Dar, într-un fel... Dar niciodată nu seamănă picăturile. Niciun strop nu va semăna cu celălalt strop. Asta una la mână, adică nicio picătură nu va semăna cu cealaltă picătură și întotdeauna picătura care a ieșit prima și, cum să spun, picăturile alea care au ieșit primele întotdeauna acumulează și mai multă informație și mai multă cunoștință și mai multă, înțelegi? Cazul cânteilor din sursă, zici. Corect. Și
Și m-a dus cu atenția pe picioare acum. Așa. Că acolo era de lucrat un pic. Angela, simți ceva? Percep ceva? Că se lucrează? La picioare? Nu. Dar până acum ai perceput ceva? Conexiunea cu N-aș putea să pământul? zic. Conexiunea cu Da, pământul ai altfel. simțit-o? Parcă a fost altfel de data asta. Dar ai reușit să te relaxezi, să iei atenția pe tine? Ți-au mai venit gânduri așa? Nu chiar cum ar fi trebuit. Nu ți-ai ținut atenția chiar cum ai fi trebuit. Zici. Așa, Da. Amalia, când termin să ne spui. Mai durează. Ok. Dar El lucrează și la inimă. așa, și cu nervul vag și vezi și astea, emisferele cerebrale, că ea era pesimistă tare și să scoată de acolo programe, niște emoții, niște tot ce are, să scoată, dacă a mai rămas ceva de scos. Nu. La plămâni îi curăță intens o secțiune din lobul stâng al plămânului. Da? Dar starea ei de, cum se chema, mă, de apatie, de lipsă de poftă de viață, de, eu știu, poate frici, poate așa, și le-a scos, nemulțumiri, amăgire. Astea le-a scos odată cu emoțiile, dar cum să spun, energetic, o cauză care mi-a arătat-o a fost faptul că ea era cum e hamsterul ăla în roată, dar ea se străduia să se miște și roata nu se mișca. Deci ea se mișca așa în gol, cum ar veni. Știi? Da. Și îți dai seama, mișcându-se în gol atâta timp, clar că nu mai vedea, nu mai percepea, nu mai avea nicio poftă de viață. Plus că ea preluase toată tristețea ambelor transgeneraționale, știi? Da, păi cred că în plământ tristețea la ea somatizată era în lobul stâng al plămânului. Să scoată orice amprentă de tristețe din tot corpul ei, oriunde s-ar mai afla ascunse pe undeva. Angela, dai comandă că dorești să elimini, să transformi în bucurie, fericire, acceptare, armonie, să ieși în natură, să te bucuri. Așa, ce mai aveam de făcut? Curățarea. Zi, Maria, dacă ați terminat. Mai vă las să se lucreze și să-mi spui, Angela, dacă te-ai regăsit în ce ți-a explicat Amalia până acum. Da, m-am regăsit în mare parte. În problemele de sănătate, de senzații pe care le-ai avut până acum în corp. Ea cu al treilea oi, cum stă, Amalia? Stă destul de bine, dar scuză-mi expresia, e puturoasă prin a privi prin el. Nu privește tot timpul prin el. E mai degrabă, o văd că stă foarte mult cu atenția pe inimă, decât să privească prin al treilea ochi. Îmi cer scuze pentru... Da, păi e lenea asta care, a minții noastre, știi, care... Și nu e lenea. Nu, e mai simplu să stea cu atenția pe inimă decât cu atenția pe cap. E ca și când... și am observat chestia asta la foarte mulți care evită să-și folosească viziunea pentru că ei consideră că e mai ok să stai în inimă. Adică fiecare are rostul și sensul ei. Și întotdeauna ce e prea mult e... Da.
nu e bun. Inima e pentru simțiri, al treilea ochi, capul e pentru văzut. Bun, deci să ne îndreptăm atenția de acum și să ne amintim, că nici eu nu le amintesc, să le amintim ca să-și îndrepte atenția și în centrul capului lor, nu numai în centrul pieptului, da? Spiritul tău spune că atâta timp cât avem un corp fizic, pe care îl vedem cu ochii fizici, atenția noastră trebuie să fie inclusiv pe unghia mică de la degetul mic. Corect. Adică nu doar pe inimă, nu doar pe al treilea ochi, că mai avem și fund, mai avem și genunchi, mai avem și buric, mai avem și ficat, mai avem și splină, și adică toate tot sunt e importante, important. toate au rolul lor, da. Dar bine, este și momentul, mi-arată așa per total, că este și momentul în care se spune, du-ți atenția în inimă, stai pe inimă. Păi noi ne-am axat pe exerciții de genul ăsta, na, ca să ne dezvoltăm sentimentele, emoțiile, simțurile, dar uite că, na, corect, și capul e important. Glanda pineală, al treilea ochi. Tot corpul este important. Da. Bun. Ha. Și spiritul meu râde și zice, stai că încă nu ați aflat de importanța plexului solar, zice, dar nici nu vă spunem acum. Și că acum de-abia ați aflat de al treilea ochi, că trebuie să mai vedeți și prin el. Scuze. Scuze. Ia să se uite la mine să vadă ce știu eu despre plexul solar și importanța lui. Am făcut și un material, material, dar încă nu dau drumul. Ai văzut? Ai văzut? M-ați prins. Ai văzut? Da. Știi tu, dar mulți nu vorbesc. Este centrul corpului, este puterea. E creierul, al doilea creier. Bun. Curățarea, mai are? Să facem curățarea. Nu, am intrat la curățarea casei acum. Curățarea casei. Îmi place cum arată casa ei, dar îi șterge amprenta unui portal din bucătărie. Și îi ia foarte multă, îi curăță foarte multă amprentă energetică, dar nu zicem, mai degrabă memorie de tristețe. Da. Tristețe și melancolie. Ia să destructurezi tu, Angela, acum prin intenție alături de Amalia, că va fi foarte eficient. Toate aceste amprente ale trecutului au fost, s-au dus, gata, te-ai rupt de trecut, ți-ai șters, ți-ai înlocuit și programele și energia. E mare, e luminoasă, e puternică, cuprins toate obiectele, tot spațiul, pereții, sus, jos, dreapta, stânga, față, spate, absolut tot luminezi acolo, în noua energie, cu optimism, cu bucurie, cu fericire. Mulțumești spiritului casei, mulțumești spiritului tău încă o dată, sufletului tău, îți îmbrățișezi casa, te îmbrățișezi și pe tine. Și hai să vedem, în mașină, nu știu dacă ai, dacă mai ai vreun spațiu de curățat, mașină, da, hai, curățați. Am mașină. Șofezi? Cu curaj? Da, mai puțin acum. Nu, niciodată cu curaj. Te-am prins. Hai să vedem, Amalia, ce îi recomandă spiritul? Nu, e bine la faza asta, nu. Mă uitam la mașină că nu doar roțile erau impregnate de o energie. Câteodată mi-a arătat că îi trepida mașina, deși era asfalt fără gropi. Trepida de tristețe, Trepida din cauza roților, că erau foarte, foarte încărcate energetic. Robinetul abundenței. Îi se activează și curajul. Se activează și curajul. După curățarea asta. Ce am perceput, tot mi-a dat senzația că are casa puțin întunecoasă. După curățare e ca și când s-a aprins un bec, e mult mai clară, e mult mai
senină, casa, spațiu. Da. Bun. Recomandări ceva? Ai zis să fie mai... Parcă ai zis. Recomandări de la spirit, zic, dacă îi mai face. Noi mă uitam la robinetul abundenței și nu... picură constant. Știi? Și picăturile nu sunt mici. De asta mă tot uitam să văd dacă seamănă picăturile între ele sau dacă e vreo diferență. Sunt picăturii mari, toate seamănă între ele, deci clar a revenit stabil. Ok. Cum arată ea acum, Maria? E mai veselă sau e la fel ca la început? E mai luminoasă. Nu e... nu percep... Nu percep veselă. E de neam, am auzit. Are o seriozitate, dar cum să spun, o seriozitate blajină. O seriozitate calmă. Pare foarte înțeleaptă. Știi? Dar are înțelepciunea aia caldă. N-are înțelepciunea aia rece, stingătoare, știi? Da. Hai să vedem, s-a recuperat. În schimb, s-a mai înălțat puțin. Adică mi-o arată mai înaltă, mai zveltă, mai... Poate să respire, acum îmi spune, știi? Și îmi dă un zâmbet. Nu râde, dar îmi dă un zâmbet cald. Dacă îi spun să înceapă să danseze, dansează? Nu. E prea mult pentru momentul ăsta? Nu este genul ei. Da. Ia să încerci să dansezi prin casă singură, Angela. Să vedem dacă poți. Te străduiești. Ai văzut ce a zis Amalia? Sufletul rămâne copil. Rămâne vesel și fericit, neschimbat toată viața. De asta zicem noi că avem suflet de copil, că uite, o dovadă. Conștientizare cât are? 100%. 100%? Dar nu rezistă. Adică asta cu energia sufletului 100%, conștientizare, în cazul ei 100%, da. dar nu va rămâne, va oscila. Dar acum e, cum să spun, s-a făcut declicul ăla. Da. Totuși, avem o mare preoteasă în față. Da. Fostă mare preoteasă, da. Și faptul, acum mă gândesc, dacă a ajuns să trăiască un corp normal de femeie, iată, cu suferințele aferente ciclului vieții respectiv, înseamnă că s-a datorat faptului că a făcut ce a făcut, nu? Și cu cordoanele alea pe jos, pe minus, cu atașamentele alea de promisiuni și așa mai departe, nu? Toți am trecut pe acolo. Pentru că spus de spiritul tău. La frecvența la care era, putea, evoluând permanent, putea să fie acum în altă postură, da? Într-o altă poziție, chiar și socială. Dacă n-ar fi avut cordoanele respective, alta stătea situația, dar de fapt ea a venit cu contracte stabilite și prestabilite, ca noi toți, de altfel spuse spiritul tău. Înțelept. Și dacă... da, exact. Și dacă altfel ar fi stat situația, spune că noi nu am fi stat acum pe scaun toate trei, una lângă cealaltă. Dar era ea bine, era mai bine, da. Bun. Asta așa, ca o paranteză, înțelegem oricum tot ce se întâmplă, cât de cât, atât cât putem. Hai să vedem metabolizare, câte zile are? 3. 3 zile. Mai ai întrebări, Angela? Aș vrea să o întreb pe Amalia, ai spus de o hologramă la ceafă. Era hologramă în locul implantului de la calculatorul central. Cine i-a pus asta? De-aia Iahve. Dar era hologramă, nu era implant. Că de-aia prima dată am crezut că e implant, după aia m-am potignit, după aia nu mă duceam să pun mâna să o scot și nu îmi trecea mâna prin ea, știi, de-aia am zis, e hologramă. Și holograma i-a pus-o de ce? Ca să nu o scape de tot, nu?
Bineînțeles, ca să nu scape, uite, evident, da. Bun, s-a dizolvat. Dar pe centrii superiori, să știi că ea stătea binișor, Ioana. Înțelegi? Tocmai de aceea a fost hologramă și n-a fost implant, pentru că la implanturi, ai văzut, ea nici nu prea a avut implanturi multe. Da. A mers bine până de curând, ca să zic așa. S-a menținut. S-a Da, menținut, da. da, și tras la roata aia. Și mai trăgea încă, dacă nu avea de clicul. Bun. Spune-mi dacă mai ai întrebări și nelămuriri, Angela. Dacă poate să-mi spună Amalia 2 cuvinte despre gardienii ăștia de pe... Am mai auzit de ei, de pe transgenerațional, nu știu ce cu ei. Ai tăi? Nu, ea vrea să vorbească în general. Ăștia sunt demoni de rang foarte înalt. Am discutat de ei în foarte multe sesiuni. Sunt demoni conducători în dimensiunile cu minus. Adică un demon gardian poate să aibă sute de mii de, cum le numește, de legiuni. Legiuni, da. Deci sute de mii. Nu vorbim de câteva zeci, câteva sute. Atât de uită-te în lume cât rău este, câte... Ceea ce... Sunt ciorchine pe toți. Da. Ceea ce nu se știe despre ei este că au câmpul atât de puternic încât Ioana știe, la început când am început să-i văd, să-i percep, efectiv câmpul lor era atât de puternic încât uitam ce trebuie să spunem și eu și Ioana. Da, nebruia. Exact. Păi, Amalia, ca atunci când stăm de vorbă cu un om încărcat cu din ăștia, ai văzut cum te intimidează? Câtă putere are, cum se repede de la tine, cum vorbește, cum acționează, de zici că dai să fugi, să nu mai să suporți, nu mai vrei să-l vezi. Corect. Așa se manifestă ei. Da. Exact. Și când, cum să spun, în momentul în care pe transgenerațional există cineva care a făcut niște atrocități sau există cineva care a făcut magie neagră sau jertfe sau crime, războaie, crime, așa, în momentul în care se activează, el rămâne acolo. Dar, cum să spun, este preluat din generație în generație de cele mai multe ori. Pentru că oamenii nu știu cum să trateze, să scape de el, nu? De asta bineînțeles că, dar nu, sunt foarte mulți telepați, îmi cer scuze de modestie, sunt foarte mulți telepați care nu îi percep, dar sunt foarte mulți telepați care văd cei care sunt în legiuni, adică văd demonii de rang inferior, care slujesc demonilor de rang superior, înțelegi? Și ei zic că au făcut curățarea, că au luat demonii care îi văd în jurul persoanei, neștiind că demonii aceia de rang inferior sunt muncitorii celorlalți. Nu în fiecare caz, da, dar de cele mai multe ori ei alungă demonii de rang inferior care îi găsesc în jurul persoanei, fără să stea de vorbă și cu demonul de rang superior, dar cu ăștia nu prea stai de vorbă. Păi să-i cheme și să vadă care e problema și să ia... Nu știu dacă își permit foarte mulți telepați să cheme un demon de rang superior, cu toată modestia, ți-o spun. Da. Da, oricum ai mai spus tu astfel de informații și da. I-ai întâlnit și la mine și la mine s-au arătat și ai văzut, Ioana, că comunică relativ destul de bine cu mine, dar ai văzut, unii chiar să dă la o parte ca să nu impacteze și să nu mă destabilizeze, dar pentru că am acordat respect. Da, pentru ca să nu mai fim acuzați că ne purtăm prea frumos cu ei, Amalia a înțeles foarte bine că da, trebuie, și mie îmi face mereu observație, îmi atrage atenția și entitățile, după cum ați văzut, că eu sunt mai acidă, mai dură și cam repet și atunci n-am nimic de câștigat, dar e greu să, când vezi atâtea atrocități, ți-e cam greu să îi accepti și să te porți frumos cu ei. Dar asta este, e loc pentru toată lumea pe pământ și trebuie să fim... Eu mă comport frumos și cu oamenii care mătură pe stradă, mă comport frumos și cu directorii. Pentru mine buni sunt și ăia, buni sunt și ceilalți.
eu nu fac diferență între ei. Așa, fiecare au rolul lor și trebuie să înțelegem. Da. Dacă când vezi câte probleme creează, parcă nu mai poți să, da? Dar când îi vezi și înțelegi, într-adevăr, după ce conștientizezi informația corect, acum schimbi comportamentul. Acum intervine spiritul tău și spune, este epoca și era New Age-ului și a spiritualității. Se presupune că toți lucrează cu ei și toți sunt conștienți de lumile astea inferioare. De ce în continuare se mai comportă cum se comportă, dacă se presupune că ei nu mai sunt manipulați, că nu mai au contracte, cumva este din alegerea lor proprie? Mai ales în New Age, toți au contracte cu ei, ce să mai, că nici nu... Dar și cei care nu au contracte, pentru că sunt foarte mulți care nu au contracte. Totuși, nu îi vedem nici pe aceștia prea plini de compasiune și prea luminați și prea iluminați. Asta înseamnă că ei, prin decizie, aleg să se comporte așa? Pentru că în cazul ăsta nu mai e vorba de demon, nu mai e vorba de manipulare. Ei se comportă așa din pura lor decizie, corect? Da. Înțelegi diferența? Da, sunt și din ăștia, da. Da. Ok, de luat aminte, să ne modelăm comportamentul, să devenim mai blânzi, mai politicoși, mai respectoși, mai empatici, că e bine, avem de câștigat. Pe mine nu mă deranjează, din punctul meu de vedere, fiecare este liber să-și exprime opinia, indiferent de care ar fi ea. Eu, faptul că respect și demonul, faptul că respect și eonul de lumină, pentru mine asta înseamnă demnitate și respect, nu umilință, nu plecăciune. Da, nu de la o extremă la alta, cum ar veni. Cum se întâmpla până acum și cum, făceam toți. Bine, fetelor, mai avem ceva? Nu mai avem. Metabolizare câte zile? Ai zis, da? 3. Da. Acceptul de publicare, dacă ne dai, Angela. Da, am zis că da. Mulțumim. Acum, dacă nu mai aveți nimic Mulțumesc de zis, și eu. Cu drag. închidem aici și vă deconectați de tot și de toate.